Ce faceți, mă? O să vă povestesc eu ceva frumos ca de obicei. Ceva pentru care sunt recunoscător. Ceva cu o înțelegere mai înaltă. Ceva care la început părea să fie o porcărie, dar după s-a dovedit a fi ceva extraordinar. Și ca să nu ziceți că încep cu aburel de Crăciun, o să trec direct la subiect. Băi, eram în anul 2 de facultate și îmi plăcea de o colegă. Și aleasa inimii mele din perioada aia mi-a spus: uite că o să avem un nou coleg acum, ne vine de nu știu unde. Eu de acolo, pe de unde știi tu că ne vine nou un coleg? Păi ne-a căutat pe Facebook și m-a băgat pe mine în seamă și m-a întrebat cum e pe aici și nu știu ce. Eu de acolo, firar al dracu de amar. Dintre toți numai pe tine putea să te găsească. Vă dați seama la ce m-am gândit eu atunci? Că ăsta numai de facultate nu ierde. Dar mă rog, era curios și de facultate, dar a zis să îmi vine utilul cu plăcutul. Vine prima zi, vin și eu, vine și colega cu ăsta să-i arate împrejurimile și acum, părerea mea despre el în ziua aia și în perioada de început de facultate e irelevant acum, am să înțeles că o să fiu foarte subiectiv acum. Și nu eram tocmai încântat să îl am pe preajmă, din motive evidente. Că neavând alte persoane cunoscute, la început stătea mai pe lângă asta, ceea ce mie nu prea îmi cădea bine. A mai trecut timpul, între timpul ăsta s-a mai acomodat, a început să mai vorbească și cu altă lume și tot ne găseam mereu prin aceleași cercuri. Eu personal am început să am mai multă interacțiune cu el, și vedeam că am fi cam pe aceeași lungime de undă la multe faze. Și cum a mai trecut încă puțin timp, am văzut că nu prea are nicio treabă nici cu asta, ceea ce îl exonera de orice vină. Și am putut să fim prieteni. Și așa, până la finalul facultății am ajuns să ne facem noi așa un grup de 4 colegi, așa ca cei 3 mușetari care și erau tot 4. Cam așa am ajuns și noi să ne înțelegem, să facem și grup, că știți că așa e la facultate, să fac bisericuțe. Și cum am rămas noi așa în relații bune, chiar și după terminarea facultății mai vorbeam, mai schimbam așa câte o vorbă. Eu în momentul ăla nu lucram pe nicăieri, eram în căutare, dacă era ceva în domeniu bine, dacă nu. Dar nu căutam așa la modul intens să mă duc la orice, că nu mă scotea foamea afară din casă. Și m-a întrebat ăsta că să băgase pe undeva. Iată că aici unde sunt eu mai are nevoie de unul. Și ăsta m-a întrebat, te bagi? Da. Pentru că vorba lui Titi, șofer de tir, în viață te bagi, tată. Și în prezent suntem colegi. Ce nasol de ăsta în perioada asta că e suspect de COVID, dacă chiar nu a luat și e în izolare. Îi transmit pe această cale în sănătoșire dacă e virusat. Deci ultima oară când a vorbit cu el părea să fie bine, sper să fie tot așa. Ce vreau eu să spun? La început am auzit de ăsta de la colega asta și am tras eu concluziile mele. Că mie îmi place de una și ăsta s-a băgat în seamă cu ea. Și până la urmă s-a dovedit că ăsta n-avea nicio treabă cu ea, chiar așa s-a nimerit ca dintre toți să vorbească cu ea. Și chiar am ajuns să fiu prieten cu el. Și de colega asta nici în momentul de față nu mai țin legătura cu ea. Și chiar cred că a fost o decizie bună treaba asta. Chiar poate vedea episodul ăsta și mă bag în seamă ca să începem din nou să conversăm. Să zic că să ne simți că zic treburi de-astea. În fine. Treaba e asta. Oricum, ăsta a fost episodul pe săptămâna asta. Ce vreau eu să vă spun, nu vă apucați să judecați oamenii de la început, vedeți ce e de capul lor, că nu se știe cum vă înțelegeți, cum ajungeți să fiți prieteni sau cum ajung să vă ajute la un moment dat. Ei pe voi sau voi pe ei. Căde. Da. Păi, să nu uitați să-mi dați și mie like dacă v-a plăcut, dislike dacă ziceți că e o porcărie, share să vadă și prietenii voștri ce pilde dau eu aici de Crăciun și să vă abonați în caz că nu v-am zis.
Tschüss.